Dintre toate slujbele care se fac la biserică, cea mai folositoare și mai puternică este Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Sfânta Liturghie este jertfa și răscumpărarea lumii întregi. În fiecare zi, pe Sfânta Masă, unde se face liturghia, se jertfește Mântuitorul nostru Iisus Hristos, cum spune preotul slujitor. Se jertfește Mântuitorul lumii, Cel ce ridică păcatele lumii. O picătură din sângele lui Iisus Hristos curăță toate păcatele lumii. Câteodată, Dumnezeu dă la o parte cortina care acoperă săvârșirea tainicei slujbe a Sfintei Liturghii și atunci marea taină este descoperită. Alteori, se observă cum se leagă Sfânta Euharistie cu întâmplări stranii și paradoxale, minuni care cutremură. În viețile sfinților, singura carte încă neterminată a Bisericii Ortodoxe, ni se relatează o întâmplare adevărată despre un preot care sluja în lumina dumnezeiască. Un episcop, călătorind prin eparhia lui, a ajuns sâmbătă seara într-un sat. Era prima dată când trecea pe acolo. Primarul satului l-a omenit și la puțin timp, episcopul a cerut să-l vadă pe preot. "Este la câmp, încă nu s-au întors," i-au spus cei prezenți. După un timp, s-a arătat și preotul, îmbrăcat în haine de muncă, nu prea frumoase la înfățișare. Episcopul n-a fost mulțumit, căci ținea mult ca preoții să fie mai îngrijiți. A doua zi era duminică și preotul s-a pregătit pentru Sfânta Liturghie. Episcopul care asista l-a urmărit la început din scaunul arhieresc, apoi din Sfântul Altar. Cu siguranță trebuia să găsească ceva greșeli la acel preot țărănoi. Lucru minunat însă. Din momentul în care a rostit, binecuvântată este împărăția și până la sfârșit, pe preot l-a acoperit o lumină cerească care îl încălzea și îl lumina în întregime, fără să-l ardă. După ce a împărțit anafura creștinilor satului, preotul a intrat în Sfântul Altar. Episcopul s-a apropiat de el, a căzut în genunchi și i-a cerut iertare pentru că-l judecase și l-a rugat să-l binecuvânteze. Preotul acela simplu a rămas uluit și i-a zis: "Cum este cu putință ca cel mai mare să fie binecuvântat de cel mai mic? Binecuvântează-mă tu, stăpâne!" "Nu pot să binecuvântez pe cel care atunci când slujește stă într-o lumină dumnezeiască necreată. Cel mai slab se binecuvântează de cel mai tare," i-a răspuns episcopul. Atunci preotul l-a întrebat: "Există oare preasfințite episcop sau preot care slujește Sfânta Liturghie și să nu fie înconjurat de lumină cerească?" Aceasta era mirarea acelui părinte simplu. Ce să răspunde episcopul acelui preot care privea într-un mod firesc lucrurile mai presus de fire? De aceea s-a minunat de curăția, smerenia și sfințenia acelui preot de sat și a plecat de acolo folosit și mai învățat. Într-un articol relatat de portalul mărturiaatonita.ro, se spune că la o priveghere, un oarecare preot, după ce a început proscomidia, se chinuia să citească numele de pe pomelnice la o lumânare de ceară. Dar dintr-o dată a observat că lumina de la lumânare, care era alături de el, a devenit foarte puternică. Atunci s-a întrebat în sinea sa: "Cum oare este cu putința asta? Cum luminează acum mai tare lumânarea?" Dar când și-a ridicat capul, a văzut înaintea sa, la vreo 3-4 metri, stând un înger cu mult respect și evlavie. La început a încremenit, a devenit ca o statuie de marmură și i-a trebuit multă vreme să-și revină. Însă prezența îngerului i-a îndulcit sufletul în așa măsură, încât umilința mărindu-se treptat în lăuntrul său, a pricinuit multă dulceață sufletului
și o unire cu Sfântul Înger cerea de față. Și îngerul, fiind de față, a sfârșit proscomidia, după care a spus: Binecuvântată este împărăția Domnului! Și a început dumnezeiasca liturghie, iar Sfântul Înger a stat lângă preot până ce a sfârșit și consumarea sfintelor. Preotul nu-și putea stăpâni emoția, umilința și teama care îl cuprinseseră în fața acestei prezențe îngerești, pentru că era un fapt care îi se întâmpla pentru prima dată în viața sa. Preotul a rămas în biserică, nu s-a dezbrăcat, ci s-a așezat pe un scaun în sfântul altar și plângea mereu. Plângea și nu-și putea reveni din umilința, teama și zdrobirea ce-l stăpâneau. Și a rămas așa pentru multă vreme, desfătându-se cu emoție și smerenie de toate cele pe care le-a trăit în timpul dumnezeieștii liturghii, în prezența Sfântului Înger. De atunci, credința acestui preot a devenit stâncă neclintită, iar dumnezeiasca liturghie o săvârșea cu multă frică și cu tremur. Astfel de evenimente se petrec o dată sau de două ori în viața unui preot evlavios și smerit. Cu siguranță vor exista și alți preoți evlavioși și plini de har, care au experiențe dumnezeiești, poate și mai des. În cartea Nesfinții Sfinți și alte povestiri, există o relatare a arhimandritului Tihon Șefcunov, egumenul mănăstirii Întâmpinării Icoanei Maicii Domnului din Vladimir, Moscova. Există în biserică o dispoziție strictă. În cursul unei zile, într-o biserică pe Sfânta Masă, se poate săvârși doar o singură sfântă liturghie. La noi, în Mănăstirea Întâmpinării, monahii iubesc foarte mult slujbele de noapte, când au posibilitatea de a se ruga singuri, nefiind deranjați de nimic. Mireni, la aceste slujbe nu prea sunt, în afara celor pe care noi înșine îi invităm uneori. Odată, în postul mare, am prins momentul să slujesc Sfânta Liturghie a Darurilor mai înainte sfințite, noaptea. Și deși în cadrul pregătirii pentru această slujbă trebuie toată ziua să se țină post aspru, să nu se mănânce și să nu se bea nimic aproape 24 de ore, câțiva enoriași de-ai noștri mai în vârstă au cerut să se împărtășească la această slujbă de noapte. Toată ziua am petrecut-o în treburi la schitul de lângă Riazan. Întorcându-mă la mănăstire, am pornit îndată spre biserică. Întrucât în altarul principal, Sfânta Liturghie, ca de obicei fusese deja săvârșită în ziua aceea, a trebuit să slujesc în micul altar lateral al Sfântului Ioan Botezătorul, în care dumnezeieștile slujbe sunt săvârșite foarte rar. Pentru slujbă totul era pregătit. Patru seminariști din anul întâi cântau la strană, iar șase prieteni de-ai mei, pregătiți să se împărtășească în noaptea aceea, se rugau în fața micului altar. Totuși, din primele momente ale slujbei, am simțit ceva ciudat. M-a cuprins o stare puternică de tulburare și nu izbuteam să-mi revin. Încurcam glasurile, citeam cu greutate după liturghier rugăciunile foarte cunoscute, nepricepând deloc sensul lor. Cu corul s-a întâmplat aproape același lucru. În același ton cu mine, seminariștii au cântat cum nu se putea mai rău, se încurcau mereu, începeau din nou și de fiecare dată cântau la nimereală. În sfârșit, când în altar a trebuit să trag la o parte vera de la ușile împărătești, a fost de ajuns doar să mă ating de ea și s-a prăbușit cu zgomot pe podea, împreună cu suportul acela greu. Așa ceva nu mi se întâmplase niciodată. A trebuit să opresc slujba. Total nedumerit, am ieșit din altar. Cei prezenți erau la fel de tulburați ca și mine. Făcând diverse presupuneri, i-am întrebat pe cântăreți, pentru orice eventualitate,
dacă nu cumva în ziua aceea a mai fost săvârșită o slujbă acolo, în altarul Sfântului Ioan. Cum să nu? Au răspuns ei. Am mai cântat aici la Sfânta Liturghie, la ora 4 după amiază. A slujit părintele vistiernic. M-am luat cu mâinile de cap. Încă puțin și aș fi săvârșit a doua oară Sfânta Liturghie, pe aceeași sfântă masă. Și de ce nu mi-ați spus asta? M-am repezit eu la seminariști. Dar n-am știut că a doua oară nu se poate. Au răspuns ei, uitându-se încurcați unul la altul. Nu am învățat încă așa ceva. Și uite așa, nu era de ajuns că eram vinovat. Am mai și țipat la copii. Ce egumen! Doar eu trebuia să-l previn din timp pe responsabilul nostru cu ordinea că voi sluji în cursul nopții. Nu se nădăjduiesc ca un nesocotit că acolo, în altarul lateral al Sfântului Ioan, înainte mergătorul, nu fusese răsăvârșite slujbe. Am trecut în altarul vecin și am terminat acolo slujba. Adunându-ne noaptea la masă, am retrăit iar și iar cele întâmplate și am rămas uimiți față de cum păzește Domnul biserica sa, de nepăsarea noastră și de păcatul nostru greu, chiar și fără de voie săvârșit. Cum să nu-i mulțumim Domnului după toate acestea pentru răbdarea și grija lui? După această întâmplare, am hotărât cu fermitate ca toate slujbele din mănăstire să fie controlate cu cea mai mare rigurozitate de părintele răspunzător cu ordinea, ca să nu cadă de fiecare dată dverele sau să ne lovească în cap, în așa fel încât fără să vrem să fim nevoiți să ne gândim. Ce să mai zic? Este cu neputință să trecem în seama Domnului îndatoririle și grijile noastre lumești. Precum se spune, nădăjduiește în Domnul, dar nici tu nu te lenevi. Deși, ca să recunosc cinstit, tot timpul socoți în taină că El nu te va lăsa, te va păzi și te va apăra. În Biserica Ortodoxă avem trei liturghii. Liturghia Sfântului Ioan Gură de Aur, arhiepiscopul Constantinopolului, Liturghia Sfântului Vasile cel Mare, arhiepiscopul Cezareei Capadociei și Liturghia Darurilor mai înainte sfințite sau a Sfântului Grigorie cel Mare, episcopul Romei. Aceste trei liturghii nu se pot săvârși oricând în timpul anului. Fiecare dintre ele se săvârșește numai în anumite răstimpuri din cursul anului, în felul următor. Liturghia Sfântului Vasile se săvârșește numai de 10 ori pe an, și anume în primele 5 duminici din postul mare, în joia și sâmbăta patimilor, în ajunul Crăciunului pe 4 decembrie și ajunul Bobotezei pe 5 ianuarie și în ziua Sfântului Vasile pe 1 ianuarie. Liturghia darurilor mai înainte sfințite se slujește în tot timpul postului mare, în afară de următoarele zile din postul acesta. Toate sâmbetele, când se săvârșește liturghia Sfântului Ioan, iar în sâmbăta patimilor a Sfântului Vasile. Toate duminicile, când se săvârșește liturghia Sfântului Vasile, iar în duminica floriilor a Sfântului Ioan. La sărbătoarea Bunei Vestiri, când se face liturghia Sfântului Ioan. În joia patimilor, când se face liturghia Sfântului Vasile. Și luni și marți, din prima săptămână și vinerea patimilor, zile în care nu se face nicio liturghie. În bisericile de mir, liturghia darurilor mai înainte sfințite se slujește de obicei numai miercurea și vinerea, din postul mare, mai ales în prima săptămână. Liturghia Sfântului Ioan Gură de Aur se face în toate celelalte zile de duminici și sărbători din timpul anului, în care nu se săvârșește vreuna din cele două liturghii. Ea este liturghie obișnuită în Biserica Ortodoxă și se săvârșește de cele mai multe ori în cursul anului bisericesc. Părintele Dumitru Stăniloae
spunea că definiția cea mai cuprinzătoare a Sfintei Liturghii este că liturgia este continuarea principală a lucrării lui Hristos în orice timp. Ea ne-l face prezent și ne-l comunică real pe Hristos, în starea permanentă de jertfă și de înviere, ca să ne însușim și noi puterea de jertfă, opusă egoismului și plăcerilor trecătoare, și să întărim în sufletul nostru puterea viitoarei învieri pentru veșnica fericire a unirii iubitoare cu Hristos și cu semenii. Iar părintele Cleopa Ilie spunea că Sfânta Liturghie are un caracter de jertfă și de cină. Prin jertfa liturgică se spală păcatele celor ce se pomenesc și totodată, prin această jertfă dumnezeiască, ni se oferă în dar cina Domnului, adică trupul și sângele lui Hristos. Cât timp va fi Sfânta Liturghie pe pământ, este semn că încă nu ne-a părăsit mila lui Dumnezeu. Iar când va înceta jertfa și turnarea, cum spune la Daniel prorocul, atunci va fi sfârșitul lumii. Să nu uităm că Dumnezeu coboară între oameni și suie oamenii la sine pe scara Sfintei Liturghii.